Suntem în direct din fața casei de pensii Prahova, acolo unde bureștenii ne-au semnalat că oamenii așteaptă afară. Sunt veniți aici cu diverse probleme. Unii sunt cu vize pentru șomaj, alții cu probleme legate de pensie. Unii dintre ei însă sunt aici pentru biletele de tratament care se acordă pensionarilor, aceasta fiind ultima zi. Unii dintre cititorii noștri și-au exprimat, văzând materialul publicat în această dimineață, și-au exprimat neîncrederea, spunând că nu este o coadă, sau mă rog, o mulțime adunată în jurul casei de, în fața casei de pensii Prahova în această dimineață și că imaginile ar fi de săptămâna trecută. Deși, evident, puteam garanta pentru veridicitatea imaginilor publicate, pentru a elimina orice suspiciune, oameni buni, a mers chiar în fața casei de pensii Prahova. Îi vedeți așteptându-și rândul. Vă spuneam, pentru cei care ați intrat ceva mai târziu în direct alături de noi, am să și repet acest lucru. Oamenii sunt aici din diverse motive. Sunt cei care au nevoie să-și pună viza pentru șomaj, sunt și cei care au probleme cu dosarul de pensie, trebuie să le rezolve probleme curente, deși, mă rog, astăzi fiind prima zi a stării de urgență, decretul încă nu a fost anunțat, a fost anunțat, dar nu a fost încă publicat, încă nu produce efecte, nici nu se știu măsurile concrete. Alții, revenind la tema discuției din această dimineață, alții se află aici pentru a primi bilete de tratament. Este ultima zi a acestei etape, așa cum ați putut afla și din linkul pe care l-am publicat pe observatorul.ph.ro, unde este afișată lista celor care beneficiază în această etapă și în această ultima zi de biletele pentru tratament acordate pensionarilor. Unii dintre ei, probabil că ați văzut în imagini, poartă măști. Din când în când este un angajat al Agenției Județene pentru Plăți și Inspecție Socială Prahova, Casa Națională de Pensii, respectiv sediul filialei Județene Prahova, aici unde ne aflăm acum, anunță oamenii și ei intră pe rând înăuntru. Am încercat să discut inițial cu câțiva dintre ei, au spus că nu vor să apară, nu știu, probabil le este jenă de situația creată, și susțin că nu au încotro. Iată că pentru domniile lor contează mai puțin starea de sănătate și pericolul la care se expun. Așa cum bine știți, conform statisticilor, cei mai expuși sunt vârstnicii, cei care au și boli asociate. Trecem peste povestea teoriei conspirațiilor, că totul ar fi o făcătură, că nu se întâmplă nimic și că, de fapt, sunt tot felul de manevre care au în spate strict scopuri financiare. Așadar, lăsăm aceste prostii deoparte. Este clar că ne confruntăm cu o situație fără precedent, o situație în care oamenii pe care oamenii trebuie să o trateze ca atare. Bun. Haideți să vedem de ce stau oamenii. De ce stați în această dimineață aici la coadă? Să depunem cererile de pensionare privind limita de vârstă. Bun. Și știți la ce vă expuneți? Sunteți conștienți? Nu vă este teamă? Hai să facem. Nu ați să știți la ce pericol vă expuneți? Din păcate. Am 72 de ani. Dacă mor mâine, nu e o problemă. Bun, dar asta e România, domnule, asta e țara română. V-ați gândit că i-ați putea pune în pericol și pe alții? Cum suntem noi proști, așa e și conducerea. Aveți nepoți, rude tineri? Am și nepoți și de toate. Și v-ați gândit că i-ați putea pune în pericol? Dacă de dumneavoastră spuneați că nu vă pasă, deși ar trebui să vă pese. De ei? Știa că e România. Da. Așadar, astfel de răspunsuri primim oameni buni de la toți, de la puținii dintre cei care acceptă să vorbească. Vă reamintim, suntem în fața casei județene de pensii Prahova. Acum ești o angajată care încearcă să-i ordoneze cât de cât. Deși, fiind vorba de o mulțime de care chiar și eu ar trebui să păstrez distanța,
oamenii aceștia nu înțeleg la ce se expun în prima zi a stării de urgență. Urmează ca președintele să apară în cursul acestei zile, poate și premierul să apară din nou și să vorbească despre măsuri concrete, niște cum ceea ce s-a întâmplat aseară, când la declarațiile de presă, așa cum scriam și într-unul dintre editorialele publicate în Observatorul PH, a apărut mai mult de dragul de a ieși în public, fără însă să spună concret despre ce este vorba. Bun, ne vom revedea din studioul Observatorul PH.ro, începând cu ora 12, cu ultimele informații din Prahova legate de situația coronavirusului. Veți afla câte suspiciuni sunt, ce anume se mai întâmplă și, evident, sperăm să avem și date certe despre măsurile pe care starea de urgență care se va aplica de astăzi în România le impune. Deocamdată. De final, vă spun încă o dată, aici, în fața casei județene de pensii Prahova, unde este și Agenția Județeană pentru Plăți și Inspecție Socială Prahova, respectiv șomajul, s-au strâns oamenii încercând să își rezolve problemele. Unii dintre ei sunt pentru șomaj, altele pentru dosarele de pensii, altele s-ar putea să fiți uimiți pentru biletele gratuite de tratament, astăzi fiind ultima zi în care acestea se acordă. Thank you.